Ia mai la lumină. Bună seara, gospodari, gospodari și gospodine și voi tinere copile. Am venit în astă seară cu puțină îndrăzneală să vă vizităm din nou ca în seara de anul. Doi în mână ține sacul, iar vă doi aștept colacul. Eu mă șmecher mintitel, țin în mână colăcel și spun în miciu și gume ca să fiu plăcut de lume. Mai veniți să-mi iau căciula, să vă spun și urătura. S-a sculat stăpânul gazdă într-o sfântă zi de joi cu un bucur 12 boi și-a plecat la Arad ce semănat unde este bucătuță